Salutare toată lumea, eu sunt Snake și astăzi facem un nou episod de Brawl Stars, adică episodul 7, cred, da, episodul 7 de Brawl Stars. Astăzi s-a terminat sezonul, după cum vedeți aici, avem boxuri pe care să le deschidem fix acum. Dacă vreți să deschidem aceste boxuri, vă rog dați acolo un like și, nu știu, poate și un subscribe dacă vreți. Uitați, cam asta mi-a scăzut mie, deci mi-a dat 120 de star points pe Daryl și 70 de pe Crow, e bine. Și m-a scăzut undeva la 80 de trofee, nu, 90 de trofee, deci noi hai să nu mai stăm pe gânduri și hai să deschidem toate boxurile aici, blană, bombă, 62, nu ne pică nimica. Ăsta, să sperăm că este 5, da, nu ne pică nimica. Asta e, poate sunt gemuri, sunt două candablere. Ok, asta este. Ieri am cumpărat aici un big box, nu mi-a picat nimica, dar ce să facem noi acum, să cumpărăm asta? Sau hai să deschidem boxurile astea, că nu ne pică nimica din ele, le-am strâns aici pentru voi, pentru episodul ăsta. Nu mai avem nimic de power să facem, nu, cred. Da, nu mai avem nimic de power, nu. Așa că hai să cumpărăm și un gadget. Dacă ne pica brawler nou era blană, bombă, blană, dar din păcate nu ne pică nouă brawler nou, cum adică mai trebuie doar 3 brawler și pe aia nu ne pică. Era tare să ne pice Stingy, mamă, deci era super tare. Doar că, din păcate, nu ne-a picat. De astăzi o să încep să strâng boxuri. Astăzi sper să fac undeva la 480 de trofei, ca mâine să facem 14.500. Să terminăm trofeul pentru că mai avem și noi aici puțin. Pentru că sunt puțin oftică. Uitați și câte trofei aveam. Am făcut, da, ok? Sunt puțin oftică, pentru că, uitați, prietena mea a făcut. A terminat trofeul, vă dați seama? Deci, cred că ăsta, nu mă gândeam niciodată că o să termin eu vreodată trofeul, dar uitați că am terminat trofeul. Acum, hai să nu mai stăm la palavre și să cumpărăm acest gadget, dar dacă ați ajuns până aici la acest episod, vă rog să dați un ultra mega super like și un subscribe și un share ca să vadă și prietenii voștri și prietenii voștri să-mi dea și mie un like și un subscribe pentru că mă ajută super mult și mă motivează să fac în continuu episoade de Brawl Stars și de Free Fire. Exact. Bun, hai să cumpărăm și noi gadgetul ăsta. Bun, am cumpărat gadgetul, nu o să fac eu vreo poză pentru că un gadget nu prea e wow. Dar uitați că totuși e bine, probabil să zicem că sezonul următor, să sperăm că o să, stai mă că am uitat, că o să ne pice ceva nou din acele boxuri, bun. Mai avem noi 304, what the fuck, mai avem noi 304, deci era un bug practic, deci a fost un bug, nu știu, dar era un bug. Acum am bug ăsta, serios. Deci, frumos am intrat și pe joc la 11 fix, când trebuia să se termine sezonul, trebuia să ne dea star points-urile, adică astea, nu ni le-a dat. Nu a dat la 11, doar că a dat pe la 11 și uitați că eu acum filmez la 11:26. A dat cu vreo 6 minute înainte de a filma eu episodul ăsta, deci da, cam da. Ok, hai să jucăm un meci cu el primul, dacă tot avem un gadget pe el, pentru că atâta poți să ai. Am star power, am gadget-uri pe el, deci sunt maxat full. Ok. Mamă, deci mă rog pe asta. Ok. Hai să vedem ce putem să facem. Clipul ăsta la fel nu o să fie destul de lung, deoarece o să îl editez. Dacă are 10 minute sau 12 minute, o să-l fac undeva, cred că la 10 minute, pentru că nu prea are rost să știți ce zic. Uite, fac asta mai. Ok. Bun. O să pun vocea mea pe ori 3 sau chiar ori 4, nu știu, ca să vorbesc mai repede, practic, că vorbesc repede, doar că e dimineață. Bine, asta nu prea e dimineață la 11, aproape 12, la 11 jumate, doar că na, mamă, mi-a rupt. Mamă, bă, ce departe m-a aruncat. Uite, vedeți că acum posibil era mort. Bă, da, stai. Ăsta e gadget cumva? De stun? Nu știu. Mi-aș dori mult să primesc și pe Frank gadget, deoarece gadgetul lui, când îi dă cineva un Frank, un stun, ceva, un low, o înghețare de asta ca la B, asta
este eficientă, pentru că nu-i mai dă stun, nu-i mai dă încetinire, ca la Shilly, ca la star power-ul ei, ca la ultimata lui V, așa, deci, e ok, e bloană, bombă, bloană, știi, zic? Ok, poate câștigăm noi meciul ăsta, dar avem aici un El Primo nebunaș. Deci voi vă dați seama că fiecare... Mamă, deci dacă nu pe ăsta... Uai, nu câștigăm meciul, sunt sigur de asta. Meciul nu o să-l câștigăm, da, nu o să... Vai, bă, fix asta vreau eu să fac, mane, și n-am reușit. Bă, de ce mă n-am reușit? Ok, o să mai dăm și noi un meci acolo. O să fie... Am jucat... O, dar stați, bă, că noi nu o să mai dăm un meci, noi vom face 300, bă, am uitat. O să jucăm cu neacrău ăsta. Da. Eu mă mir, de ce dacă aveam 621 pe Daryl, nu mi-a scăzut până la 525? Mi-a scăzut până la 575. Asta e destul de nu știu cum să zic, dar e destul de nașpa. Că nu mi-a scăzut până atunci, bine. Episodul ăsta, na, trebuia să mai muncesc pentru el. Bine, am muncit, am mai dat doar 2 meciuri și atâta și gata, am început episodul. Am plecat în camera mea. Oh, nu, mulțumesc. Mulțumesc, Dumnezeule. Mulțumesc. Ok, dai. Bă, ce prost să mor. Ok. Plus 2 trofee, e bine. E bine. Ok, mai avem încă 10 trofee de făcut. Și gata. Dacă vreți să, nu știu, dacă vreți să-mi spuneți ceva pe Instagram, țineți minte, eu nu iau conturi să fac box opening pentru că nu vreau să pățesc, să-mi pierd contul sau ceva de genul. Sau nu îmi dați mesaje pe Instagram că, frate, vrei să facem schimb de conturi, că eu am 15.000 de trofee și că am 20 de trofee, sunt în top 1 local. Eu sunt fix să stați, știi? Nu. Aveți Instagram în descriere dacă vreți totuși să-mi spuneți ceva, doar că la mesaje din astea eu o să vă dau bloc, o să vă blochez pentru că nu are rost să comentez așa ceva. Deci, da, fără hate pentru că nu-mi place. Nu-mi place, chiar nu-mi place deloc. Poate câștigăm noi meciul ăsta să facem, nu știu, acolo frumos, 14.000, nu știu de ce m-am văzut la 13.000. De ce zic eu 13.000? Pentru că, poate, am trecut de 13.000. Gata. Și Carl este destul de bun pe mapa asta. Eu astăzi vreau să fac undeva la 500 de trofee pe Carl, pentru că am 450, mi se pare, și vreau să fac. Mâine cred că o să avem și un big box, bine, pe care nu o să-l deschidem deoarece îl strângem pentru finalul sezonului, pentru că am zis în episodul trecut că o să strângem la fiecare sezon un box opening așa frumos. Sperăm să facem undeva la 50 de boxuri sezonul ăsta, că n-am avut timp. Mai era vreo 6 zile până când se termina sezonul trecut, gen ieri. Adică, nu ieri. Adică acum 6 zile când mi-am început eu aventura asta prin canal. What the fuck, cum sună asta, aventura prin canal? Aventura prin canalul meu de YouTube. Și, Doamne, nu știu, câștigăm noi mie și ăsta, dacă se poate, te rugăm, Doamne, nu cerem prea multe. N-am cerut. Hai că am cerut prea multe dacă e ceva. Bun, mai avem doar de dat un meci. O să facem undeva la 13 minute. Asta este... Hai să vedem noi ultimul meci aici și gata, am zgâbărat. Bun, o să fac și 550 trofei pe asta, doar că... Sezonul ăsta m-am axat mai mult pe Daryl. Daryl e ușor de jucat, cred că cel mai ușor brawler de jucat, adică nici nu trebuie să țintești ceva cu el, doar dai ultimate și gata, ai omorât pe oricine, nu contează. Dacă dă undeva la 3000 per hit, 3000 per hit ori 3, vine undeva la, ce ai mă, 10.000 de HP, pe nimeni nu. Distruge și pe un, bine, cred că pe un bull nu distruge, dar bine, distruge și un bull, dar un bull de 10 power nu cred că distruge. Ok, hai să... Băi, și eu n-am star power-ul ăla, vreau să-mi iau star power-ul ăla, care scade și mai mult, care scade mai mult din viață, da, asta e echipul și ăsta, care scade cu 50% mai mult când mai are 20% viață, adică undeva la 2000. Ok, hai că am făcut. Bun, am făcut și 13.000. De ce zic eu, frate, 13? Mamă, iar pare, bă, ce lag pe jocul ăsta. Serios. Așa mi s-a întâmplat și la ultimul meci. Lag. Bun. Haideți să vedem acolo. Frumos. 14.300. 2 trofee.
Eu vă mulțumesc că ați vizionat acest clip. Vreau să vă zic Paște fericit pentru a doua zi de Paște. Eu am fost Nick, așa că pa, pa!